Rugați-vă pentru suflete. Apropiați-vă de coasta sângerândă a lui Hristos. Faceți ca viața să vă fie împodobită de un spirit blând și liniștit, iar rugăciunile voastre stăruitoare, zdrobite și smerite să se înalțe spre cer, cerând înțelepciunea de care aveți nevoie, ca să aveți succes nu numai în salvarea propriului suflet, ci și a altor suflete. Să ne rugăm stăruitor pentru aceia care urmează să-i vizităm, spre a-i aduce unul câte unul printr-o credință vie în prezența lui Dumnezeu. Lucrați printre cei umili, săraci și apăsați. Noi ar trebui să ne rugăm cu și pentru cei neajutorați, care nu au tăria și voința de a-și stăpâni poftele degradate de patimă. Trebuie să se facă eforturi serioase, stăruitoare, pentru mântuirea celor în a căror inimă s-a trezit un interes. Dacă nu vă folosiți toate puterile, nu puteți împlini voia lui Dumnezeu. Dacă veți merge să lucrați în temere de Dumnezeu, în umilință și cu rugăciune stăruitoare, însușirile intelectuale se vor întori și se vor dezvolta. O țintă bine determinată va face minuni. Fiți creștini sinceri, statornici și hotărâți. Înălțați-L pe Iisus. Vorbiți despre dragostea Lui. Mărturisiți despre puterea Lui și faceți ca lumina voastră să strălucească în lume.